Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură generală pentru ce a mai rămas din luna lui septembrie. Așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Gemeni, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe, așa cum am făcut-o și la celelalte zodii, trebuie să o fac și la voi, pentru că trebuie să-mi fac un pic de mea culpa. Trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru comentarii, pentru like-uri, dar mai ales pentru răbdarea pe care o aveți în așteptarea lecturilor pe care eu le public. Anumite evenimente, anumite situații strict personale m-au împiedicat să fiu mai des alături de voi și pentru asta am simțit nevoia să-mi cer scuze pentru acest lucru și să vă mulțumesc pentru răbdarea de care dați dovadă și pentru înțelegere. De asemenea, trebuie să vă spun că sunteți importanți, nu doar pentru mine, cât și voi sunteți importanți și trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru simplu fapt că sunteți alături de mine la fiecare lectură pe care eu o public și împreună formăm această frumoasă comunitate a florilor de lotus. Pentru cei care nu știu, traducerea canalului Flor de Loto este floare de lotus. Da? Și am ales special acest nume. De ce? Pentru că floarea de lotus este floarea care, lăsând la o parte faptul că atunci când înflorește este splendidă, este minunată, ea ca să ajungă la suprafață și să poată strălucească în toată splendoarea ei, trece prin multe lucruri, pleacă din acea mâzgă, acel noroi de pe fundul lacului tunecat și reușește să iasă la suprafață și să strălucească. Și metaforic vorbind, așa vreau și eu și voi toți să reușim ca de fiecare dată să ieșim din acea mâzgă, din acel noroi și cu mult curaj și cu multă dăruire să reușim să strălucim, să ieșim la suprafață și să strălucim ca toată lumea să vadă lumina fiecăruia dintre noi. Bun, dragilor, haideți să vedem, să trecem la lectură și să vedem ce energie are acest final de septembrie pentru voi, cu ce energie terminați această primă lună de toamnă. Haideți să vedem ce energie am pentru dragii mei din Zodia Gemeni. Și avem un 4 de spade sau 4 de iarnă. Dragilor, se pare că trebuie să vă faceți timp să vă odihniți. De ce? Pentru că ar trebui să lăsați, cel puțin în acest sfârșit de septembrie, să lăsați un pic preocupările și chiar dacă aveți de luat decizii care chiar nu sunt foarte urgente, încercați să vă detașați un pic și să vă faceți timp să vă odihniți. Cumva unii dintre voi chiar se vor resimți și vor simți acea nevoie de, de a dormi poate mai mult sau pur și simplu de o mini-vacanță, nu știu, un sfârșit de săptămână într-o zonă cât mai liniștită, cât mai ferită de zgomot și de toate situațiile care în general vă provoacă destul de mult stres. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce energii, mesaje, sfaturi vin pentru dragii mei din Gemeni în acest final de septembrie. Unii dintre voi poate chiar simțiți nevoia de a medita, nu știu, sau de a merge poate în locuri de cult, cum ar fi, sau poate chiar v-ați programat
nu știu, să mergeți la o anumită biserică sau la o anumită mănăstire, posibil și asta. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și avem situația actuală, avem moderația, avem un as de bâte, avem steaua, un paj de cupe și un 8 de monede. Bun, situația actuală, nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva sau are oarece implicație. Cert este că în acest moment unii dintre voi sunt destul de echilibrați, aveți acea capacitate foarte bună de a vă adapta poate la o nouă situație sau la o nouă locație. Cert este că încercați să evitați conflictele cât se poate de mult și unii dintre voi chiar pot fi buni sfătuitori în acest moment. Aș putea să zic că aveți o bună colaborare poate la locul de muncă, pentru alții au apărut ceva contracte, ceva înțelegeri, pentru cei care au poate propria afacere. Este un moment, această carte are ca și planetă pe Jupiter, care ne vorbește de expansiune. Adică cumva lucrurile încep să se miște. Sunteți într-un moment în care lucrurile chiar încep să se miște, dar se mișcă echilibrat. Da? Nici prea repede, dar nici prea încet. Poate chiar și finanțele să fie cât mai echilibrate în acest moment. Dacă vorbim de dragoste, se pare că cei care sunteți într-o relație încercați să vă sprijiniți unul pe celălalt și aș zice că acest sfârșit de septembrie apare o necesitate mai mare de a sta împreună cu perechea voastră, de a petrece mai mult timp împreună. Apare această nevoie. Pentru cei care sunteți singurei, situația actuală se pare că cam la fel aș spune, simțiți nevoia mult mai acut de a avea pe cineva lângă voi. E ca și cum simțiți că vă lipsește ceva într-o manieră foarte, foarte mare. Da? Apare acea dorință foarte mare de, dom'le, eu trebuie să am și eu pe cineva lângă mine. Dar cumva cum am mai spus, e Jupiter care ne vorbește de expansiune, da? De orice lucru care se mărește și dorință și anumite situații. Ce nu mai are așa de multă importanță pentru voi și avem un as de bâte. Dragilor, aș zice că unii dintre voi ați avut ceva promisiuni, poate legate de locul de muncă. Sau promisiuni chiar și pe partea asta amoroasă, dar cumva poate o atracție mai mult fizică față de cineva. Cumva acest sfârșit de septembrie parcă nu mai e așa de important pentru voi aceste lucruri. Parcă acea persoană de care voi vă simțeați atrași fizic, da? Mare atenție, atrași fizic, parcă nu mai e chiar așa de importantă. Sau acea promisiune pentru un nou job cu toate promisiunile care au fost făcute, parcă nu-i mai acordați așa multă importanță. Da? Ori, posibil, după cum vedem aici, totuși voi sunteți destul de echilibrați. Da? Și încercați, probabil că aceste lucruri erau cumva un pic exagerate. Voi sunteți renumiți, dragilor din Gemeni, sunteți renumiți pentru inteligență și pentru faptul că la fiecare situație căutați informații în permanență. Da? Lăsăm la o parte faptul că vă place să comunicați mai mult poate decât trebuie și asta poate să dea într-o mică bârfă, dar în general gemenii sunt cunoscuți ca o zodie inteligentă care nu prea
sunt buni sfătuitori, dar când e vorba de ei, sapă ca să afle informații. Așa că e posibil să fie aflat ceva care să vă fi dat seama că lucrurile nu sunt chiar așa cum vi se prezintă și în acest moment nu mai acordați așa mare importanță, cum am mai spus, acestor două aspecte. Mergem mai departe și ce vine către tine. În acest sfârșit de septembrie și avem Steaua. Foarte interesant, către tine vine ceva care, cum să spun eu, îți va da speranță, îți va da încredere și mai mare în tine. Nu știu, probabil că ai o conexiune mai bună cu cineva după o perioadă destul de dificilă. Cumva unii dintre voi își vor recupera chiar credința în voi înșivă, credința poate în partea asta spirituală. Steaua ne vorbește de speranță. Ceva se va întâmpla în viața voastră care va fi ca o trezire care vă va spune, știi, nu trebuie să-ți pierzi speranța pentru că, uite, lucrurile pot merge și înspre bine. Nu știu, poate dacă nu vă luați răzgândul, e posibil la muncă, nu știu, să apară o posibilă avansare sau poate chiar să obțineți un job bun. Avem semnul Vărsătorului, reprezentat cu această carte, poate vă spune ceva. Dacă vorbim de bani, e posibil ca norocul să-și facă simțită prezența, da? Și să ai un câștig de bănuți care să te scoată dintr-o situație dificilă. Sau poate pur și simplu, tot la nivel profesional, poate cei care aveți o firmă, nu știu, să faceți o afacere bună. Dacă vorbim de dragoste, este o perioadă foarte fericită și foarte echilibrată, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație. Și asta am văzut-o chiar și cu situația actuală în care totul este echilibrat. Dacă vorbim de cei singuri, se pare că cu acest arcan major, Steaua, nefericirea practic încet încet se duce. De ce? Pentru că poate apărea o nouă dragoste, o nouă iubire și care să aibă ceva de văzut cu zodia Vărsător. Care, țin să vă spun că este o zodie de aer, la fel ca și voi. Da? De ce anume trebuie să ții tu cont în acest sfârșit de septembrie? Și avem un paj de cupe care ne vorbește, trebuie să ții cont că vei avea parte de niște vești bune, trebuie să ai mai multă încredere în tine. Este un bun moment, sfârșitul lui septembrie, să te odihnești, să-ți refaci puterile și lucrurile se vor îmbunătăți. Unii dintre voi aș zice că pot primi poate un apel important legat de viața asta profesională, legat de muncă. Alții poate să primească un răspuns pozitiv după un interviu pentru un job, da? Sau pot semna poate o înțelegere sau un contract, da? Pentru cei care poate lucrați pe cont propriu, aveți propria afacere. În general, aș spune că trebuie să ții cont de faptul că încet, încet, unele probleme legate de viața asta materială, financiară, poate unele datorii, unele plăți se vor rezolva. Iar ce mai fi de spus pe partea asta a dragostei, mai ales pentru cei care sunteți singurei, e posibil să apară cineva mai tânăr ca voi. Da? Cineva mai tânăr ca voi și cu care să începeți o relație, posibil din zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Mergem mai departe. Ce anume trebuie să știi? Cu acest 8 de monede trebuie să știi că vine o schimbare benefică pentru tine. E acea schimbare pe care tu
ți-o doreai de foarte multă vreme. Nu știu, poate vei reuși în sfârșit să faci un curs sau să faci un studiu pe care ți l-ai fi dorit de mult și în felul ăsta să poți avansa în viața profesională. Ești foarte atent la detalii, ești foarte... Dar să ai mare grijă să nu cazi în extrem, da, cu perfecțiunea, pentru că în felul ăsta e posibil chiar să poți îngreuna lucrurile, dar e foarte bine că prestezi atenție la detalii, dar totuși să nu duci lucrurile la extrem. Da? Pentru că în felul ăsta e posibil chiar să-ți îngreunezi anumite situații. Ce mai este necesar să știi? Este necesar să știi că e posibil la locul de muncă să ți se dea mai multe responsabilități pe care chiar dacă le vei putea duce la bun sfârșit, e cineva acolo care îți va pune la probă anumite abilități. Da? E cineva acolo care este foarte exigent. Dar totuși, așa cum am mai spus, și perfecțiunea are și ea o limită, da? Că până la urmă nimic nu este perfect. Absolut nimic. Așa că să căutăm perfecțiunea la extrem, de multe ori nu face altceva decât să ne blocheze poate și mai mult. Ce este necesar să știi? Păi pe viața asta materială, financiară, e posibil să primești un ajutor bănesc pe care tu îl așteptai de ceva vreme și în felul ăsta să se rezolve o anumită temă materială. Această carte, în general, ne vorbește de o îmbunătățire cam pe toate planurile. Singurul aspect mai puțin benefic, să zic așa, mare atenție că munca, mai ales pe viața asta sentimentală, poate interveni. Munca poate interveni într-un mod negativ în relație, așa că găsiți un echilibru. Da? Păstrați-vă același echilibru și nu lăsați ca munca să intervină într-un mod negativ în relația voastră. Cum de asemenea și pentru cei singuri, cam același aspect, și anume că concentrarea prea mult pe muncă și pe a face bani, logic că nu-ți mai rămâne timp și să cauți pe cineva, să ai pe cineva în viața ta, așa că încercați să faceți totul cât mai echilibrat în așa fel încât să aveți timp atât pentru muncă cât și pentru viața sentimentală. Haideți să vedem și un ultim mesaj pentru voi, dragilor. Un mesaj pentru dragii mei din Gemeni pentru acest final de septembrie. Sunt foarte multe. Ia să vedem. Oh, ce frumos! Avem numărul 34 și avem așa. Ești unic, unică, trăiești de o formă mai nebună, cu curaj și bucurându-te de toată ființa ta, de felul cum ești tu. Numărul 34, prin reducere pitagorică, ne dă un 7. Un 7 care ne vorbește de inteligență, exact ce vă spuneam, de un caracter foarte ferm, de o gândire foarte profundă, de foarte multă spiritualitate și de un simț de observație foarte bun. Se pare că, dragilor din Gemeni, sunteți unici. Vă place să trăiți viața într-o formă mai puțin, nu știu, cu care ieșiți în evidență. Aveți curajul necesar și, în general, vă bucurați de absolut tot ce vine către voi. Eu aș mai vrea să spun un lucru, faptul că în acest sfârșit de septembrie se pare că veți avea motive și situațiile care vor veni pentru voi vă vor da motive să fiți voi. Așa, cu aceste două părți, Gemenii, știm, nu? Sunt două personaje care reprezintă această dualitate și această o parte de umbră și o parte de lumină care de multe ori se contopesc și este toată această nebunie care vă caracterizează, o nebunie frumoasă
care vă caracterizează și pe voi, așa că se pare că sfârșitul de lună septembrie pentru voi va fi motiv de a vă dezlănțui, de a fi voi așa cum este descrisă zodia voastră. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență, pentru înțelegere, pentru răbdare și dorindu-vă un sfârșit de septembrie cât mai nebunatic, da? Așa cum vi-l doriți voi, cu multă energie pozitivă, până data viitoare când ne vom revedea. Să fiți iubiți, dragilor!